Seria Relații cu suflet, valorile care ne țin împreună. Episodul 3. Comunicare. Punți între lumi interioare. Comunicare nu este despre cuvinte. Este despre adevăr, despre ton, despre ce se întâmplă între cuvinte. Poți vorbi ore întregi și totuși să nu spui nimic. Poți să taci și totuși să transmiți totul. Comunicarea reală nu înseamnă doar să rostești, ci să te arăți, să fii sincer fără să rănești, să asculți fără să corectezi, să vorbești fără să domini, să te exprimi fără să manipulezi. Ce înseamnă o comunicare conștientă? A vorbi din spațiul inimii, nu din reactivitate. Asculta nu ca să răspunzi, ci ca să înțelegi. A pune pauze între emoție și reacție. A întreba cu blândețe, nu cu acuzație. A traduce durerea în adevăr, nu în atac. Comunicarea este dansul dintre două lumi interioare. Este firul invizibil care leagă ceea ce e profund în mine cu ceea ce e real în tine. De ce comunicarea este adesea sursă de conflict? Pentru că vorbim uneori din teamă, nu din adevăr. Pentru că răspundem din rană, nu din prezență. Pentru că ne e greu să cerem fără vinovăție, să stabilim limite fără agresivitate, să recunoaștem nevoia fără să ne simțim slabi. Dar o relație nu poate crește dacă mesajele sunt distorsionate, de neînțeles, de tăceri sau acuzații. Cum vindecăm comunicarea într-o relație? Prin asumarea felului în care vorbim, prin prezența activă în ascultare, prin sinceritate în emoții și claritate în intenții, prin renunțarea la nevoia de a avea dreptate în favoarea nevoii de a fi conectați. Nu trebuie să avem cele mai bune cuvinte, ci cea mai reală inimă în spatele lor. Poate vrei să te întrebi, când comunic, vorbesc pentru a construi sau pentru a avea control? Ascult cu prezență sau aștept doar momentul în care pot răspunde? Îmi exprim nevoile sau le înlocuiesc cu tăcere și supărare? Ce mi-ar fi greu să spun, dar m-ar elibera dacă aș rosti? Comunicarea este o punte, nu un test, nu o armă, nu o demonstrație. Este acel loc fragil și viu în care două suflete se întâlnesc. Nu pentru a se convinge, ci pentru a se cunoaște, pentru a se ține de mână chiar și când nu sunt de acord. Pentru că uneori cel mai vindecător lucru pe care îl pot spune este: sunt aici, te aud, vreau să înțeleg.